Bună seara! Bun găsit la Dialoguri Politice, seria de podcasturi care își propune să vadă în ce măsură pe agendele politice ale participanților la alegerile prezidențiale există subiectul romi. În această zi îl avem invitat pe Mircea Joană, candidat independent cu șanse foarte mari pentru a ajunge președinte. Bună seara, vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Mulțumesc, e o bucurie să te văd și pe tine și echipa asta formidabilă. Bun găsit! Domnule Joană, care este prima amintire a dumneavoastră în legătură cu comunitățile de rom sau cu un rom? Cred că toți avem amintiri din copilărie, când auzeai pe stradă un strigăt puternic legat de fier vechi, chestiuni legate de școală, și acolo începuse să fie un sentiment de discriminare, era clar că era ceva. Deci, pe de o parte, o chestiune mai pitorească, să spun, în sensul că erau tradiții, era interesant. Pe de altă parte, cred că mi-aduc aminte, chiar din școala primară, aveam colegi de etnie romă, aveam și colegi de alte confesiuni decât cea ortodoxă. Mi-aduc aminte că cred că era un adventist sau ceva, adică o religie neoprotestantă, Coste îl chema, și el era și rom și neoprotestant, adică le avea pe amândouă și am crescut cu toții cu sentimentul că această masivă comunitate face parte din societate, dar ceea ce și m-a determinat să mă aplec asupra acestui subiect sensibil este clar că era încă o mare, mare dificultate de a accepta ca fiind egal, de a fi tratați cu același respect pe care îl purtăm între noi. Am văzut că inclusiv în cartea noastră ați dedicat câteva pagini bune acestui subiect și am văzut că aveți o sensibilitate destul de mare și ați scris cu destul de multă acuratețe, am văzut eu. Ați făcut așa o imagine a situației romilor în România și unde ați atins niște lucruri pe care mai rar le văd, în special la politicienii mainstream. Ce v-a făcut să vă aplecați asupra acestei și să dedicați atâtea pagini? Ce se întâmplă? Cum să spun, sunt mai multe motive. Un motiv este efectiv unul, să zic, etic, moral. Nu e ok. Adică oricum te-ai uita la acest subiect complicat și această rană necicatrizată în istoria României nu este normal și este un lucru imoral să ai atât de mulți copii din medii sărace și defavorizate din România, români, romi, maghiari, nici nu contează. Atâta vreme cât nu dai o șansă corectă la educație, părerea mea este că ai o problemă uriașă ca societate. Dacă te uiți economic, avem o criză de forță de muncă și sunt atât de multe argumente economice că dacă copiii și tinerii romi ar avea măcar nivelul de educație și de pregătire profesională al majorității populației, am avea, 7, 8, 10 miliarde de euro în plus pe an. Și mai este o chestiune care pe mine mă face să atac subiecte care nu sunt confortabile în politica românească. Aici e o chestiune legată de viziunea mea și de crezul meu că trebuie să schimbăm lucrurile în profunzime în România. Și nu poți să mergi înainte dacă nu îți rezolvi sau încerci să rezolvi. Nu va fi ușor de rezolvat. Asta e o problemă veche. Această chestiune, pentru că nu o să poți să îți pui întreg potențialul oamenilor țării tale și al națiunii tale în valoare. Chiar când în cartea mea, cred că sau într-un discurs pe care l-am avut, pentru că n-a fost doar în carte când am ridicat acest subiect, care nu este un subiect, e un subiect riscant politic și electoral în România. Pentru că există multă prejudecată, există multă respingere în continuare și mulți politicieni fug de acest subiect pentru că este neconfortabil și de multe ori poate chiar pierzător de voturi, aducător de voturi sigur nu este. Și atunci cred că un lider adevărat care, să spun, vrea să facă lucruri mai serioase în țara asta, nu poți să fugi la nesfârșit de o problemă atât de complicată ca aceasta. Asta este motivul. Inclusiv am explicat celor de astăzi, pentru că avem foarte multe metafore vizuale, dacă vreți. Să te îneci ca țiganul la mal. Am spus-o în cartea mea. Nouă ni se pare că este o chestiune, pe ultimii metri, când colo în spate erau efectiv robi de pe moșii care li se promitea libertatea, erau cu lanțul
și în clipa în care ajungeau pe malul libertății, se trăgea lanțul și de fapt era, adică dacă ne uităm, ca români astăzi, ca cetățeni ai țării ăsteia, când îți dai seama care este sursa unei astfel de povestiri, că este de fapt o cumplită nedreptate care s-a întâmplat. Cred că și de partea comunității roma este un efort de făcut, în sens invers. Eu nu cred că este doar dintr-o parte, e din ambele părți. Și de asta mă bucur foarte mult să văd tineri ca voi. Am văzut aici o echipă superbă era aici o colegă care e studentă la SNSPA, cred, și care n-a putut să meargă, și are o vârstă un pic mai mare decât vârsta facultății, era din Ferentar și n-a avut șansă să meargă la școală, dar totuși s-a zbătut să ajungă mai departe. Deci nu este niciun fel de chestiune electorală. Cred că această problemă este o problemă structurală a României, iar și în contextul demografic, dacă vreți să vă uitați în perspectivă. Că și aici multă lume spune problema demografică, familiile de rom fac mai mulți copii decât ceilalți, și mulți spun că asta este o bombă socială cu ceas, cum se spune, un social time bomb în engleză. Și eu nu văd așa. Eu văd mai degrabă eu mă gândesc, Doamne, am nevoie să crezi demografic, că n-ai forță de muncă, n-ai populație, nu te dezvolți. E o oportunitate. E o oportunitate. De aceea vin pe de o parte dintr-o idee că avem o nedreptate istorică și o discriminare structurală în societate și pe de altă parte, pragmatic vorbind, am nevoie de voi toți. Am nevoie de toți copiii de la țară săraci, indiferent de etnie, indiferent să aibă o șansă să se dezvolte și cred că asta e un lucru pe care îl putem comunica. Oricum, ca președinte, dacă Bunul Dumnezeu și românii și româncele și toate etniile din țara asta și din diasporă vor decide să mă voteze, acest subiect nu va fi doar un subiect dintr-o carte. Voi încerca să promovez politici active pentru a putea să găsim împreună soluții la această problemă. Am văzut că ați și propus în carte câteva soluții, dar apropo de vechimea acestei probleme, aș vrea un pic să mă întorc și ați spus și dumneavoastră, inclusiv acolo și în alte intervenții. Asta e o problemă care, cum putem reconcilia o istorie de 500 de ani de sclavie, una dintre poate cele mai cumplite sclavii și lungi din istoria înregistrată? Cum putem să reconciliem faptul ăsta? Și ați zis și de proverbe și de zicători, avem în limba română în jur de 200 de proverbe și zicători cu și despre romi, foarte puține sunt pozitive, majoritatea sunt negative și majoritatea își au sorgintea din această perioadă cumplită. Cum am putea să reconciliem asta? În ce măsură credeți că e relevantă informația asta în societate? Bun, dacă totul se duce până la urmă la educație și la transparență. Sunt două lucruri care merg mână în mână. Deci nu cred că trebuie să ne fie în niciun fel, să zic, teamă de a spune istoria adevărată a populației roma de aici. Au fost, adică, cum să spun, și la recunoașterea independenței României. Uh-huh. Au fost două subiecte care au fost foarte delicate pentru majoritatea de atunci. Da. Și boieri și oameni simpli din Principate, de exemplu. Una a fost eliberarea din sclavia romilor și a doua a fost drepturi cetățenești pentru evrei din România. Da? Uh-huh. Deci asta este istoria României. A fugi și cum să spun, a înfrumuseța istoria unei națiuni, toată lumea face. Își pune poza mai frumoasă. Toți încercăm să ne îmbrăcăm frumos la nuntă, nu? Photoshop. Da. Photoshop un pic. Dar una e una și alta e alta. Una e să prezinți o istorie glorioasă, o istorie motivantă, o mitologie națională, care să te facă mândru să faci parte dintr-o națiune. Toată lumea face asta, și americani, și francezi, și englezi, și noi o facem. Dar alta e să bați sub preș subiecte care nu ne-au făcut cinste. Și uitați-vă și în partea de perioada foarte întunecată a perioadei din România legată de dictaturile fasciste din România. Acolo a fost și antisemită, dar a fost și antițigănească, cum se numea atunci. A fost politică de discriminare explicită. Absolut. Când am mers la Siret, la Muzeul Holocaustului de acolo, când au fost trimiși fie la Cernăuți, fie la Chișinău, fie în Transnistria, au fost trimiși mulți evrei din România, dar și foarte mulți romi. Și de aceea cred că aceste subiecte trebuie să abordate, a spune eu, fără încrâncenare, pentru că nu putem schimba istoria de 500 de ani sau de 100 și ceva de ani.
Dar cred că în educația din manualele de istorie ale României, cred că ar trebui să fim mai onești față de trecutul nostru. Poate că nu o să putem face cum se întâmplă în America, pentru că și acolo există o întreagă poveste. Poate că România nu e America, dar eu cred cu tărie că sinceritatea și educația pot să reprezinte premizele pentru un început de dialog și cred că asta face un președinte. Nu fuge de teme dificile și mai mult decât asta încearcă să pună în jurul aceleiași mese, masă figurativă evident, părțile care în mod normal nu se pot înțelege strict social sau strict politic. Cred că asta face un președinte și ideea de... mortarul dintre... Da, și până la urmă este rolul tău constituțional ca președinte. Aduci în jurul mesei părți din societate care nu găsesc în mod normal o altă formulă de dialog constructiv. Și autoritatea morală a președintelui, părerea mea este că e mai importantă decât autoritatea politică și forța instituțională a președintelui. Și dacă conduci prin exemplu, eu asta cred, atunci cred că foarte multă lume ar putea să înceapă să ciulească urechea, stai puțin. Și fie că este o chestiune morală sau etică, fie că este o chestie economică, fie că este o chestiune de oportunitate, fie că este o chestiune de supraviețuire națională, într-un fel, în condițiile de criză demografică, eu cred că trebuie făcut acest lucru și chiar, și nu e o promisiune electorală, pentru că lumea nu mai crede politicieni în campanie, chiar vreau ca acestui subiect să dedicăm multă atenție și energie și cred că președintele României este cea mai bună autoritate sub egida căruia să putem să avem astfel de conversații. Așa pare o soluție bună și noi sperăm să o vedem întâmplând. Dialogul întotdeauna este util și încercarea de a te duce fiecare în bula ta, refuzând această realitate sau contestând această situație, și trebuie să creăm punți de comunicare și de acolo vor veni și soluțiile practice. Pleacă cu școala, haideți să fim serioși, de acolo pleacă. Acces la școală, acces la educație, acces la sănătate, acces la oportunități și cred că de acolo putem să... Și mai este ceva, în mod normal, într-un stat democratic și stat de drept, legea este neutră față de chestiunile individuale, de rasă, de etnie, de preferințe politice sau de orice altceva. Și atunci, în mod normal, dreptul la o șansă egală de start în viață n-are de-a face cu romi sau neromi. Sunt foarte mulți copii săraci din România care sunt în aceeași situație. Sunt foarte multe familii cu mari dificultăți. Sunt copii a căror părinți au plecat la muncă în străinătate și sunt pe la bunici pe undeva, într-o situație extrem de precară. Deci, dacă te uiți din punct de vedere, cum să spun, al Republicii România, tot cetățenii mei este egal în fața legii, înseamnă că și serviciile publice pe care le ofer trebuie să fie agnostice față de etnie. Din păcate, una scrie în Constituție și una scrie în teorie și alta se întâmplă în practică și cei mai să zic, discriminați, în mod evident, dintre toți ai noștri, sunt copiii foarte săraci și în marea lor majoritate copiii de romi. Aici este o temă pe care trebuie să o abordăm cu mai mult curaj și cred eu fără prejudecăți. Absolut. Noi vrem să propunem de altfel o imagine de contributor, o imagine de cel care pune umărul la evoluția acestei societăți și cred că există un potențial imens în oamenii, în comunitățile de romi și în această comunitate vibrantă și tânără față de restul Europei care îmbătrânește în mod alarmant. Vreau să vă propun acum un dialog structurat pe 4 subiecte de discuție, pe 4 paliere și inclusiv că ați atins un pic subiectul justiției, o să am și o întrebare legată de asta, dar cei 4 piloni sunt siguranță, echitate, prosperitate și guvernare inclusivă. Cam acestea sunt cele 4 subiecte pe care vi le propun astăzi și începând cu siguranța, România se confruntă cu o situație de extremă dreapta, o situație a violenței etnice de multe ori și am văzut asta în pandemie, că s-au întâmplat inclusiv astfel de evenimente și în special împotriva comunităților vulnerabile cum sunt romii. Aceste amenințări sunt de asemenea utilizate de extremiști sau de țări precum Rusia sau China tocmai ca să destabilizeze cumva România. Președintele trebuie să abordeze aceste amenințări la adresa securității interne, să reconstruiască încrederea în instituțiile statului și să asigure protecția tuturor cetățenilor. În calitate de președinte,
Cum veți proteja România de amenințările acestea externe, inclusiv extremismul de extremă dreaptă, violența etnică și interferențele străine? Întotdeauna există, eu cunosc manualul de război hibrid pe care, de exemplu, Rusia îl folosește împotriva țărilor democratice din NATO și nu doar din NATO. Și întotdeauna au o capacitate de a crea situații, atacuri cibernetice. Dar când vine vorba despre dezinformare, există întotdeauna o selecție a temelor care au potențial de a fi exacerbate, de a fi amplificate și de a crea probleme suplimentare sociale și politice țărilor democratice din NATO și din Uniunea Europeană. Deci ei nu selectează, uneori selectează și teme complet inventate, dar de multe ori se duc pe o temă sensibilă în societate. Relația interetnică, problema rasială este predilectă pentru Federația Rusă și este un subiect destul de fertil. Pentru că și noi furnizăm, să zic, suficient de multe argumente și ei vin și amplifică cu troli, cu aruncând, practic, benzină peste foc și făcând dintr-o chestiune care e destul de reală și destul de complicată, o problemă mult mai mare. Și aici intervine problema legată de ce înseamnă securitatea națională în ziua de astăzi. Este și legată de ordine publică și da, sunt multe situații în care clanuri, în care crimă organizată, o parte dintre cei care au plecat în Occident să lucreze, unii s-au dus și la perfecționare, între ghilimele, și s-au întors acasă cu metode, din păcate, mult mai performante decât cele dinainte și cred că e și o luptă între ele, cele care rămase acasă, cele de afară. Iar acest subiect, care este sensibil și real și care trebuie combătut de către statul român, este unul dintre subiectele în care situațiile acestea sunt generalizate și atunci orice comunitate de romi este, potențial vorbind, o comunitate care creează probleme de ordine publică și de siguranța cetățeanului. Și acestea să le segmentăm. Și spune, da, domnule, aici este zona care trebuie combătută. Că este rom, că este nerom, că este oricine. Sunt foarte mulți care vin pe filiera Basarabiei. Războiul din Ucraina. Apropo de traficul de droguri, care este o nenorocire, efectiv. În clipa în care Odessa a încetat să mai fie un port funcțional, de fapt, s-a mutat pe Constanța și pe porturile de la noi. Și de unde o altă complexitate? Și n-are de-a face cu romii, are de-a face cu rețele de narcotrafic din Columbia până în Afganistan. Deci aceste lucruri, statul român și evident președintele care are prerogative directe în acest moment, trebuie să spunem, da, domne, aici este o zonă în care e crimă organizată, care este de mai multe feluri. Crimă, mafie italiană cu mafie de nu știu unde, clanuri de nu știu care. Da, trebuie să combătute, pentru că nu sunt ok. Legea e lege. Și legea e lege pentru toți. Și cred că aici trebuie să fim foarte atenți și noi, ca majoritate, să nu încercăm să perpetuăm ideea că dacă există undeva violență, dacă există undeva infracționalitate, automat se răsfrânge asupra întregii populații de etnie română. Aici, cred eu, este extrem de intransigență acolo unde se încalcă legea și foarte atenți în a nu mai perpetua un stereotip care face ca orice lucru care se întâmplă să fie pus în spatele romilor automat doar pentru că ești rom. Asta este o chestiune inacceptabilă. Cred că e foarte ușor de înțeles atunci când românii pleacă în străinătate și sunt automat băgați în aceeași oală, da, voi sunteți români, voi faceți probleme aici. Și omul săracul, educat, mers pe la Babeș-Bolyai, mers acolo ca IT-ist și îi spune lui că stai un pic, că poate nu că ești de mâna a doua. Așa este. Cred că e foarte ușor. Deci e un subiect în care trebuie să fim extrem de clari, intransigență față de tot ce înseamnă ordine publică și siguranță națională și extrem de multă atenție către incluziune și către solidaritate socială. Iar ce se întâmplă de afară, evident, ei încearcă și Rusia în particular, dar și alții, încearcă să amplifice tensiuni reale din societățile noastre și să le facă, de fapt, subiecte de... Și sunt și forțe politice care călăresc astfel de prejudecăți. E ușor de stimulat acest lucru. Și acolo trebuie să fim foarte atenți, pentru că mulți dintre votanții de acolo sunt oameni care nu au în sine o prejudecată. Dar având o situație socială și economică dificilă, sunt foarte ușor de manipulat. Și a activa stereotipuri de acest gen e cea mai facilă formă de a obține voturi și este cea mai periculoasă într-un fel.
Pentru că, până la urmă, tu adâncești o falie din societate din dorința de a obține niște voturi. Prețul este foarte mare. Chiar Prețul dacă mare. câștigurile pe termen scurt electorale pot fi cuantificate, dar cred că pierderea pe termen lung e foarte mare. Credeți că în domeniul ăsta restructurarea Serviciului Român de Informații și a forțelor de ordine poate să ajute într-un fel combaterea acestor curente? Eu cum să spun, eu am lucrat cu serviciile de informație din România și din toate țările aliate 5 ani la NATO și vreau să spun că au o reputație foarte bună. Sunt buni profesioniști. Cred că ceea ce li s-a imputat real sau imaginar în ultimii ani în România a fost faptul că nu stau în zona de competențe unde sunt foarte buni. Inclusiv ce vorbeam, contrainformații, risc de tot felul, risc de terorism, risc de multe lucruri. Și acolo sunt foarte buni și își fac treaba foarte bine. Au o reputație foarte bună la NATO, serviciile noastre, și civile și militare sunt, adică și militare și cele două mari servicii civile. Unde cred că dânsii sunt primii interesați este să se termine odată, și asta cred că e și rolul viitorului președinte, să terminăm odată cu această amprentă a fostei securități asupra serviciilor de informații românești de azi. Au trecut 35 de ani, pentru Dumnezeu. S-au schimbat generațiile, sunt oameni de vârsta voastră acolo. Și evident că trebuie să fim foarte atenți ca și la recrutarea în servicii, în serviciu militar, să fim siguri că există, cum să spun, deschidere inclusiv către comunitatea de romi. Eu sunt, într-un fel, eu știu că dacă acești oameni, care sunt buni patrioși și buni profesioniști, li se dă de la președinte, că el este cel care dă direcția, spune, ăsta este treaba de făcut, o vor face fără ezitare. Și cred că ei sunt primii care nu mai doresc să fie asociați cu interferența. Și de asta se numește în engleză checks and balances, control reciproc între puterile statului. Și asta este o altă prerogativă a președintelui. De a fi sigur că justiția este cu adevărat independentă, că serviciile sunt sub control civil și politic și că fiecare își face datoria. Eu nu cred că avem o problemă alta decât că unii politicieni au încercat să le folosească sau să folosească aceste lucruri pentru avantaj politic propriu. Și mai ales anii unui președinte care a fost și dovedit că a fost colaborator al securității, a fost o perioadă foarte proastă pentru toată lumea. Eu am încredere în acești oameni și sunt convins că dacă primesc o direcție și își va face datoria și nu-i văd deloc interesat să interfereze în alte zone care au de-a face cu... Principala problema a României este politicul, nu sunt serviciile. Principala problema a României este politizarea instituțiilor statului. Și atunci când vezi peste tot oameni în care nu competența, ci carnetul de partid este principalul criteriu de a ocupa niște poziții, e un lucru... Uitați-vă, banii ăștia de la PNRR, aproape 1 miliard pe care riscăm să-i pierdem, de ce nu ne sunt dați? Pentru că cei de aici au refuzat să scoată politrucii din companiile de stat din energie. Și noi pierdem 1 miliard de euro, înseamnă undeva spre 40 de spitale municipale de construit sau sute de creșe, grădinițe sau școli reabilitate în toată țara asta. De 10 luni trebuie să facă aceste numiri și nu le-au făcut. Nu le fac. Nu, și pun pe aceiași. Și ideea este că efectiv este nu doar o sfidare la adresa Comisiei Europene. Până la urmă au văzut și doamnii și ăștia au văzut multe la viața lor. Dar este o sfidare la adresa noastră. Adică eu de-abia mă ajung cu puterea de cumpărare și am inflația cea mai mare, mă împrumut cel mai scump din Europa, am probleme de nivel de trai. Factura la energie în România este de 2 ori mai scumpă decât în Polonia și de 3 ori mai scumpă decât în Germania. Astea sunt lucrurile reale. De aceea cred că nu problema revenind la servicii și la dezinformare, cred că știu să-și facă treaba, își va face treaba în continuare. Problema reală este politizarea excesivă a statului și faptul că acolo serviciile publice pentru oameni, inclusiv în educație, nu funcționează cum ar trebui să funcționeze. Așa este. România ia împrumuturi mai scumpe decât Botswana în momentul ăsta, la 6,75%, niște cote imense. Și Doamne ferește, apropo de situația pe care o avem, nu cred că România nu își poate rezolva problemele de deficite și să fim mai disciplinați cu cheltuielile publice în anii următori, dar Doamne ferește de o coincidență între o criză mare afară, în străinătate, care să afecteze piețele financiare și situația noastră foarte fragilă. Precar. Pentru că se vorbea despre Botswana, dânsii au ca rating, au BBB, noi avem BBB-,
Dar sub BBB- este junk, în sensul că nu mai ești finanțabil de către piețele financiare. Și, Doamne ferește, o scânteie de afară care să creeze o dificultate pentru noi și, Doamne ferește, că în 2009-2010 este identică situația, deficite mari în an de alegeri prezidențiale, ca la anul să nu avem un incident care nu depinde de noi. Absolut, se anunță un an greu. Și veriga cea mai slabă de obicei este cea care cedează prima și cred că acolo să fim foarte, foarte atenți să nu avem o situație în care devenim nefinanțabili de către piețe. Mai era o situație, în 2009 România avea datorie externă undeva spre 15%, acum am deja 53%. Deci România deja s-a împrumutat foarte mult în acești ani. Da. Să fim foarte atenți pentru că după aia vom plăti cu toții această perioadă de guvernanță economică și bugetară și fiscală, a spune aproape irresponsabilă. Când ai învățat care sunt consecințele acestor deficite mari și nu faci nimic, mi se pare că este o problemă foarte, foarte severă. Așa este. Trecând acum un pic la corectitudine și justiție, asigurarea egalității în fața legii în societate. Sistemul de justiție din România continuă să dezamăgească cei mai vulnerabili cetățeni ai săi. Procese inechitabile, violență necontrolată a poliției și practicile discriminatorii subliniază legitimitatea sistemului juridic, creând oportunități pentru populiști și extremiști de a exploata neîncrederea politică, așa cum spuneam. În plus, monopolizarea reprezentării politice a romilor din statutul de utilitate publică a sufocat pluralismul politic, practic. În calitate de președinte, candidatul trebuie să reformeze aceste sisteme pentru a asigura corectitudinea, transparența și accesul egal la justiție. Cum veți reforma sistemul judiciar pentru a asigura accesul egal la justiție, a desființa monopolurile politice și a aborda nedreptăți sistemice, împiedicând în același timp extremismul de dreapta și forțele antidemocratice? Justiția este un serviciu public esențial. Așa cum educația și sănătatea sunt servicii, ordinea publică, siguranța națională, păstrarea păcii, sunt lucrurile fundamentale pe care un stat trebuie să le facă. Statele performante le fac bine și de-aia merg bine, statele mai puțin performante le fac prost și de-aia merg prost. Iar pentru mine justiția este un indicator, un barometru, dincolo de accesul la justiție și uriașele nedreptăți legate de accesul la justiție. Am să revin la accesibilitatea justiției. E un subiect neabordat. Ne gândim tot timpul la corupție și în marile cazuri de corupție, ceea ce e adevărat că sunt probleme mari, dar problema pentru mine, problema centrală a sistemului de justiție din România este faptul că justițiabilul, mai ales omul sărac, mai ales micul antreprenor, mai ales un țăran care nici acum nu are titlul de proprietate pentru că n-am făcut cadastrare în România nici astăzi, absolut, au o șansă în minus față de o companie mare, față de cineva care își permite avocați buni. Deci e o problemă de dreptate. Deci justiția este un barometru al dreptății într-o societate. Dincolo de actul de administrare a justiției, el este un barometru al cât de dreaptă este o societate. Și cred că aici România are multe lucruri de rezolvat. Ce putem face la modul practic? Unu este să scurtăm durata proceselor în România. Pentru că procesele sunt, cred că 1 milion și ceva, nu știu cifrele exacte, de oameni care sunt într-o formă sau alta antrenați în procese de justiție. Unele penale, altele civile, alte administrative, alte diverse forme de contencios. Sau de arbitraj, diverse chestiuni. Și atunci mă uitam puțin la Polonia și în angajamentul meu pentru România, pe care îl puteți vedea pe mirceajoană.ro, e oferta mea, viziunea mea pentru România următorilor ani. Polonezii au făcut o chestie interesantă. S-au apucat să desțelenească întreaga legislație din Polonia. Într-o sesiune parlamentară au abrogat vreo 23.000 de texte de legi și acte normative care erau redundante, care nu se pupau una cu alta. Pentru că hățișul legislativ și această incertitudine juridică face ca multe instanțe să aibă pe aceea speță decizii diferite. Ce au făcut polonezii? Au defrișat jungla legislativă, au codificat legislația, codul muncii, codul fiscal, codul verde, toate codurile lor. Era o singură lege valabilă pentru toți, nu se putea nimeni ascunde în spatele unui text contradictoriu de lege și durata medie a proceselor în Polonia s-a redus la jumătate.
Este printre primele lucruri pe care am să le fac și cu Consiliul Legislativ și cu breasla de avocați și firme de avocatură care vor să ajute și acest lucru va fi un lucru foarte, foarte bun. Deci aici cred că trebuie să fim foarte atenți, mai ales la justițiabil. A doua chestiune este legat de faptul că și în justiție lucrurile nu sunt digitalizate și vezi pe acolo, mergând cu malderele de dosare, toate au un cost și costul ăla se răsfrânge încă o dată pe cei mai... Iar partea de folosire excesivă a forței coercitive a statului de multe ori în situații în care comunități de romi sunt prinse, într-o situație contestată, și acolo e o formă de educare a forțelor de ordine din România. Și în America, de exemplu, există o discuție mare de tot cu privire la violența excesivă pe care la întâlnirea cu un afroamerican, poliția americană, într-un fel, are practic o tentație de a deveni mai dură. Și acolo e o conversație complicată. Cred că și noi trebuie să avem o conversație, poate nu la fel de complicată ca la dânsii, dar o conversație în care să spunem, dom'le, haideți să tratăm cu mai multă atenție niște prejudecăți și să încercăm încă o dată, legea este neutră, aplicarea legii trebuie să fie neutră și nu trebuie să aibă de-a face, cel puțin în teorie, cu culoarea piei cuiva sau etnia cuiva sau efectiv locul în societate al cuiva. Până la urmă, dacă ești dita mai miliardarul de la București sau ești cea mai săracă familie de romi sau de copii necăjiți din România, legea trebuie să fie uniformă și aplicată pentru toți. În mod egal. Asta pare a reformă a sistemului, cam așa o citesc din câte mi-a spus, a reforma sistemului judiciar, cel puțin dacă luăm exemplu Poloniei, care e clar că cam asta a făcut, indiferent cum vreți să numim reforma. Dar cuvântul a obosit în România, pentru că și de asta ezit să-l folosesc, pentru că a fost atât de mult abuzat cuvântul reformă, când aud de cineva reformă, lăsați-mă că de reformă am obosit, că lumea nu crede. Așa cum strategiile. E o strategie de incluziune socială a romilor, da? Este o strategie de digitalizare, este o strategie de colectarea deșeurilor, e o strategie pentru orice. Și Banca Mondială, care rămâne o instituție utilă pentru România, cred eu, pentru că au multă expertiză, dacă vrei să o folosești, chiar făcea o socoteală că România este țara din Europa cu cele mai multe strategii aprobate și neaplicate pe tot continentul ăsta. Avem o strategie pentru orice. Problema e că nu se aplică. Și de ce nu se aplică? Și acolo cred că este cuiul pe pelea, pe lângă politizare, este faptul că în România nu avem niciun fel de sistem de indicator de performanță pentru zona publică. Niciunul. Nici la educație, nici la sănătate, nici la incluziunea romilor. Ok, am o strategie, bag niște bani. Da. Putem discuta cât de mulți. Trebuie mult mai mulți, evident. Dar nimeni nu știe să măsoare în România și de mai degrabă nimeni nu vrea să măsoare în România dacă acea strategie produce efectele scontate pe care legiuitorul, decidentul public, le-a enunțat atunci când s-a aprobat. Avem strategii de digitalizare și de cloud guvernamental. Fiecare ministru, fiecare guvern deschide cloudul guvernamental. Fiecare guvern spune avem o nouă strategie de energie. Zic, băi fraților, dar parcă eu am mai trecut prin viață, am mai auzit cu strategia asta de energie a României acum 25 de ani. Și această incapacitate a statului român de a măsura performanța și de a avea indicatori de performanță e o chestiune care trebuie să înceteze. Nu o să schimb eu peste noapte năravul statului român și al politicului românesc, dar măcar în câteva domenii cheie, cu titlul demonstrativ, o să avem echipe mixte de profesioniști din zona publică, că mai sunt și din aceștia, și de afară, experți pe care îi punem și începem să spunem, ok, incluziune de romi. Ce înseamnă? Ce îmi propun anul ăsta? Păi îmi propun că abandonul școlar, ăsta e un indicator, da? Abandonul școlar la copiii de romi sau la copiii săraci din România, din mediul rural, de unde sunt dânsii, să scadă cu atât. Sau PISA. E un indicator de performanță. Da, și plătesc dascălii mai bine, pentru că trebuie să-i plătesc altfel. Astăzi la țară mă uitam pe o situație transmisă de colegi din Mișcarea România Renaște, foarte buni profesioniști. Astăzi 90% din dascălii de la țară sunt fie profesori la pensie, reactivați, fie suplinitori. E asta o problemă? Este o problemă imensă. Și atunci ce faci? Păi, un indicator de performanță este plătesc mai mult dascălii activi și le creezi niște condiții foarte atractive
pentru a merge și în locurile mai puțin atractive. Toată lumea vrea la Sava și la Lazar. Mersi frumos. Și eu am făcut liceul la Sava. Sunt unul din cei care au avut o șansă imensă la educație bună. Și tot timpul mă gândesc, Doamne, cum ar fi fost să fi fost eu în situația să nu fi avut acces la școală și să nu mai fi fost Joana de astăzi, să fi fost Mircea Joana într-o altă situație. Și fiecare dintre noi suntem în acea situație. De aceea cred că și indicator de performanță și cred că pe discuția noastră de astăzi voi solicita la modul cel mai atent să facem acest lucru. Alte țări au pentru situații de acest gen un observator social. Există ceva competență la Academia Română, e Institutul de Cercetare a Calității Vieții, sunt oameni interesanți acolo, inclusiv care studiază problema incluziunii romilor în ceea ce înseamnă societate, la sensul modern și european. Dar eu nu cred că ar trebui să ne uităm pe problemele de sărăcie, de excluziune, de lipsă de acces la servicii publice esențiale, mult mai profesionist decât am făcut-o până acum. Și chiar vreau să vă spun și să vă invit și pe voi și tot ce înseamnă mediu civic și mediu profesional și mediu de business, pentru că la așa ceva tu nu poți să rezolvi doar cu guvernul sau cu parlamentul. E insuficient. Ai nevoie să aduci în jurul mesei, așa cum spuneam că aducem în jurul mesei toți, în engleză le spunem stakeholder, toate părțile interesate și la asta trebuie să aducem și mediul privat și mediul civic și împreună să găsim cea mai bună soluție. Trecând către un viitor prosper, și aici am colegii mei de la diferitele organizații neguvernamentale care sunt parte din rețeaua noastră, care au niște întrebări pregătite și pe care o să vi le punem. Sunt colegii mei din rețeaua de la REDI, Roma Economic Development Initiative, o organizație care se ocupă cu antreprenoriatul, cu REF, Roma Education Fund, o organizație care se ocupă cu educația, ERIAC, o organizație care se ocupă cu cultura și RSL cu promovarea participării publice din rândul romilor. Așa că dacă colegii mei sunt pregătiți cu mesajele, le putem asculta. Sunt Monica Călin, manager de proiecte în cadrul Fundației Roma Education Fund România și o persoană profund implicată în promovarea accesului la educație pentru romi. Ne aflăm în secolul 21, iar datele statistice privind incluziunea educațională a comunităților de romi în România sunt îngrijorătoare. Copiii și tinerii din comunitățile marginalizate continuă să se confrunte cu provocări semnificative precum abandonul școlar, analfabetismul funcțional, lipsa accesului la resurse și sărăcie, toate contribuind la perpetuarea unui cerc vicios al excluziunii sociale și marginalizării. În acest context, care este viziunea dumneavoastră privind accesul echitabil la o educație de calitate pentru comunitățile de romi? Mulțumim! Da, mulțumesc pentru întrebare. Este subiectul cel mai complicat și cel mai dureros, pentru că, de fapt, de acolo începe problema și acolo nu se rezolvă problema. Încă o dată, revin la ceea ce am spus puțin mai devreme. Cred că o problemă atât de complexă nu poate fi rezolvată exclusiv de către autoritățile publice. Nici inspectoratele școlare județene nu cred că sunt întotdeauna pregătite. Cred că și o verigă suplimentară în lanțul complicat de la București către aceste comunități. Și cred că acest exemplu de a încerca să aducem împreună și antreprenoriat social și ONG-uri care au ceva de oferit și, evident, comunitățile locale și banul public și investiția mai țintită către aceste comunități, cred că o problemă atât de complicată, pentru că o problemă înrădăcinată nu este o chestiune pe care o rezolv doar punând mai mulți bani. Și cred că trebuie să pilotăm. Efectiv, asta eu cred mult în pilotaj, în sensul, dom'le, haideți să vedem, în 20 de locuri din țara asta, timp de 6 luni, de un an de zile, mergem energic și punem cu toții umărul. Și vedem, poate că dascălii care vin acolo sunt la început dascăli care le putem găsi o motivație să stea acolo, ONG-uri. Apropo de antreprenoriatul social, este subdezvoltat în România. Sunt formule de sponsorizare. Poți să adopți o școală. Se poate adopta o școală. Și tot timpul este fancy în București, la marile companii, să adopți o chestie care face olimpici.
Dar dacă și produce olimpici, și har Domnului că avem încă olimpici foarte buni. Școala încă produce. Deci dacă le dai copiilor noștri o șansă de școală bună, se duc și câștigă de toate trofeele. Da. Și poate găsim o formulă și de public-privat, pentru că problema asta nu va putea fi rezolvată cu actuala capacitate a statului român. Trebuie să punem mai mulți bani, fără îndoială, dar fără indicator de performanță, banii ăștia îi pui ca într-o zonă. Deci, poate că asta ar fi un răspuns și sunt deschis pentru o colaborare și cu voi. Și Romanian Business Leaders au o inițiativă foarte bună pe educație. Știu că doamna Măriuca Talpeș are foarte multe idei, am vorbit cu dânsa. Cred că ar trebui să adunăm toți stakeholderii, inclusiv autoritățile locale, să vedem și acolo unde sunt primari și consilii locale care au într-adevăr deschidere și să mergem acolo și să avem câteva modele de succes și după aceea să încercăm să le generalizăm. Cred că a rezolva o astfel de problemă dintr-un foc nu este credibil, dar a apuca sistematic să adresezi această problemă și să găsești soluțiile care după aceea să le poți generaliza, să le poți scala, cum se spune, într-un barbarism în limba română. Și dacă colega noastră și dacă voi sunteți interesați, chiar m-aș gândi să facem împreună, după ce terminăm alegerile, un astfel de exercițiu în comun. Absolut. Sunt sigur că colegii de la REF au asemenea intervenții de succes pe care le putem folosi. Ei de altfel activează de 20 de ani în România și au un track record, apropo de barbarisme, destul de bun. Haideți să vedem o nouă întrebare din partea colegilor, că o să dureze foarte mult timp așa. Bună ziua, sunt Petrica Dulgheru și am o întrebare pentru domnul Mircea Joana. Pe mine mă interesează foarte tare potențialul antreprenorial al comunităților rome. Acum sunt destul de multe programe care sunt făcute de Ministerul Economiei, foarte puține din ele sunt făcute astfel încât să ajute potențialul antreprenorilor romi, care e destul de mare în România. O populație de aproape 2 milioane de romi în România, o proporție destul de mare din ei au firme și business-uri. Acum, Ministerul Economiei are resurse, are programe, niciunul dintre ele nu se uită la potențialul comunităților astfel încât să-i ajute. Dacă domnul Mircea Joana devine președintele României, sunt curios dacă crede că parte din programele existente ar trebui să conțină niște măsuri specifice pentru comunitate și dacă da, care ar fi acestea? Mulțumesc, Petrica. Iarăși o întrebare foarte importantă. România are o problemă mare de finanțare a economiei și antreprenoriatului. Și programul pe care Ministerul Economiei l-a lansat, cred că e Startup Nation sau ceva de genul ăsta, a fost un program cu un succes bunicel. Și cred că trebuie să învățăm și dacă e nevoie să suplimentăm resursele, să o facem. Cred că a funcționat destul de bine. Unde avem o mare dificultate este în zona de microcredite. Există o abundentă expertiză internațională și se aplică și comunităților de rom în mod deosebit. Deci microcredite subvenționate, cu dobândă subvenționată, care se duc către micii antreprenori. Există foarte multe zone de industrii creative. La țară începe turismul, gen agroturism. Eram undeva prin județul Brașov la o pensiune și începuse deja să strângă bani pentru refacerea bisericii locale, care era și ea căzută. Cine știa să facă, singurii care știau să facă Da, erau și noroc că mai era cineva mai în vârstă dintr-o comunitate romă de acolo care încă știa să facă acest meșteșug. Dau câteva exemple mici și empirice, unde cred că am putea să facem mult mai mult. Antreprenoriatul social este interesant. Industrie creativă, este foarte multă creativitate, este foarte mult talent la muzică. Nu trebuie să... De multe ori și asta devine o chestie peiorativă. Sigur, poate deveni, dar da. Până la urmă e un asset. E talent, da. E asta, o încurajez. Deci eu cred că așa cum orice politică a statului român trebuie să fie neutră față de destinatar, trebuie să fie egală, cred că aici trebuie să punem un bani suplimentari. Iar a treia chestiune este să lucrăm chiar cu voi, cu voi care aveți această experiență, să vedem, poate găsim programe noi. Nu
tot ce am pus eu în angajamentul pentru România e neapărat soluția perfectă. Este perfectibilă. Da, cred că e nevoie de un program deosebit de finanțare și cred că mai ales pentru micro-întreprinderi, chiar și pentru startup-uri, am întâlnit tineri romi care au proiecte interesante de tehnologii noi și cred că aici am putea să creăm mult mai multă irigare cu capital, fie că este pentru o mică inițiativă la nivel rural sau la nivelul unui business interesant. Cred că e vorba despre folosirea forțelor pe care le ai și potențialului deja existent și cred că la romi există câteva astfel de îndeletniciri care s-au creat tocmai datorită celor 500 de ani de sclavie, că nu aveau voie să facă altceva decât ori fierărit, ori muzicanți și așa mai departe. Și atunci nivelul de profesionalism pe care îl au în acele domenii este extrem de mare și bazat pe generații în urmă. Să trecem la următoarea întrebare, cred că o să trecem este Zorilă de la Starea Romilor, un grup de tineri. Gabriel Zorilă, coordonatorul platformei Starea Romilor. Să dau și puțin context. Starea Romilor este un proiect care se desfășoară pe mai multe pagini de social media, numără aproape 15.000 de urmăritori și în fiecare zi de luni până vineri postăm romi care pot deveni exemple pentru alți tineri romi, dar și pentru societatea în general. Am observat că în cartea dumneavoastră vă întrebați de ce mai bine de 1 milion de romi au ajuns să-și ascundă etnia în România. Întrebarea mea către dumneavoastră este următoarea. Ce puteți face din postura de viitor președinte pentru ca, să vă citez, stigmatul acesta pe care majoritarii l-au lipit în frunte romilor să dispară sau cel puțin să fie redus? Vă mulțumesc! Mulțumesc, Gabriel. E cea mai complicată întrebare, pentru că e o chestiune culturală și de percepție în societate. Restul le mai rezolvăm, cred eu. Și accesul la educație, și la finanțare. Până la urmă, dacă spui și îți propui ceva, cred că poți să faci progres. Dar întrebarea lui Gabriel este legată de o prejudecată care persistă în societate. Și încă o dată, cred că trebuie să plecăm de la educația majorității, educarea majorității, în manualele de istorie, în conversația publică și inclusiv, ce spuneai tu, prezentând modele de succes. Și nu doar mentorat între romi care au reușit acasă sau în diasporă. Sunt foarte mulți care au reușit și în diasporă. Mod evident. Către cei de acasă. Dar cred că trebuie să avem, așa cum ne mândrim cu un tânăr olimpic sau la un campionat de robotică, câștigă pe la Houston, nu știu ce concursuri. Cu David Popovici. Bineînțeles. Și atunci să putem să spunem, ia uitați-vă ce minunăție de proiect frumos, ia uitați-vă ce inițiativă frumoasă, ia uitați-vă câte ONG-uri fac o treabă bună. Și cred că această formă de educare reciprocă, că romii nu înseamnă doar violență și chestiuni pe care le foloseam pe vremuri ca bau-bau pentru copii. Da? Și acolo este o prejudecată, apropo de cele 200 de situații. Dacă nu ești cu minte, te dau la... Deci astea sunt chestiuni care sunt stereotipuri vechi și pe care trebuie să luptăm cu ele, cu toții. Eu cred că, până la urmă, arăta cât de mulți dintre tinerii rom, dintre tinerele rom, dintre oamenii care aparțin aceste importante etnii, sunt oameni de ispravă, oameni de succes, oameni onești, oameni care fac cinste locului în care muncesc. Inclusiv revin în diasporă, am cunoscut foarte, foarte mulți, inclusiv în bisericile românești, sunt foarte, foarte mulți, toți, să zic, impecabili din punct de vedere comportament social, din punct de vedere, să zic, calitate, moralitate. Deci cred că dacă am prezentat fața asta mult mai luminoasă. Și inclusiv ce spunea, adică dacă tot există o anumită specializare dată de discriminare, că este muzică, că sunt meserii care de multe ori astăzi își redescoperă valoarea pentru economie și pentru societate, de ce să nu spunem, da, doamne, aici oamenii ăștia excelează și dacă excelează, asta înseamnă că... Și mai este o chestiune pe care trebuie să o facem, e vorba și de reprezentarea politică, inclusiv a femeilor rome. Absolut. Pentru că și în România mă uitam puțin pe o statistică legată de participarea femeilor la deciziile publice. În Parlament avem cea mai joasă cifră de 18% dintre parlamentarii români sunt femei. Este incredibil. Uitați-vă în guvern.
cât de puține doamne sunt. Uitați-vă și când apar întrebări despre candidați. Unii spun că o votează pe doamna Lasconi doar pentru că e femeie. E jignitor ca afirmație. Nu? Absolut. Dacă o votez pentru că are niște calități. Sau nu o votez pentru că nu are niște calități, dar nu pentru că este femeie. De aceea cred că și pentru romi, în general, unde reprezentarea lor în zona publică este submediocră, dar în principal pentru femeile rom și pentru tinerele rom, pentru că și acolo este o problemă, și acolo e o problemă în interiorul comunității. Absolut. Și acolo cred că trebuie să avem împreună o chestiune mult mai afirmativă, mult mai proactivă, în a spune, ok, haideți către politică, haideți către consiliile locale, haideți în consilii de administrație ale companiilor de stat. Aș prefera niște tineri din zona voastră înalt educați și foarte serioși decât politrucii care mă fac să pierd 1 miliard de euro de la PNRR. Deci cred că ilustrând și promovând modele de succes și oameni și bărbați și femei care își fac treaba, cred că putem să accelerăm procesul de vindecare a unei răni care încă nu este cicatrizată în România. Probabil că o să mai fie o vreme, dar trebuie să te apuci de undeva. E nevoie de efort constant. Undeva, da. Haideți să vedem o nouă întrebare. Foarte interesant ce a propus Zoril. Apropo de numiri în funcții publice, de candidați și de votanți. Absolut. Numele meu este Dumitru Giuliano, sunt etnic rom, sunt de la Resel. Și astăzi aș vrea să vă semnalez o problemă. Deși se crede că România este o democrație în ceea ce privește minoritățile naționale, în fapt este vorba despre o oligarhie. Spre exemplu, în România, pentru a înființa un partid mainstream, este nevoie de doar 3 membri. În cazul minorităților, este nevoie de 15% membri din etnia respectivă, plus deținerea statutului de utilitate publică. Aceste condiții, domnule Joană, vă întreb, ce veți putea face pentru a îndrepta acest proces profund nedemocratic din România? Mulțumesc pentru întrebare. O văd și eu pe pielea mea și pe campania mea un candidat independent, și revin și evident și la întrebarea care este foarte justă, o problemă care este reală. Candidat independent în România este un fel de paria. Este practic mai jos ca tratament și față de partide parlamentare, neparlamentare. N-ai voie la oamenii în secții, singurii. La președinte. Decizia zilele trecute. Da. Ai nevoie de 200.000 de semnături ca să... Rusia nu-i vreo democrație, dimpotrivă își omoară oponenții prin gulagurile din Siberia, dar acolo e nevoie de 100.000 de semnături ca să faci acest lucru. Deci sunt bariere de acces pe care partidele tradiționale le pun în fața noilor veniți. De aceea, intenția mea, și o am și în angajamentul pentru România, este să venim cu un cod electoral. Am vorbit despre codificarea legislației. Trebuie un cod electoral, cu o discuție solidă și cu partidele parlamentare și voi insista și voi folosi întreaga mea autoritate și influență pentru a spune, ok, haideți să creăm un teren de joc mai echilibrat. Nu vreau acum nici să avem, nu știu, ca în Israel, unde este proporționalitate completă în Parlament și poți să ai 500.000 de partide, că după aia e greu să le faci. Dar o formă de a da jos barierele de intrare, este absurd să ai astfel de solicitări. Și sunt foarte multe partide noi, că unele sunt de natură etnică, altele sunt de natură pur și simplu politică, care au o dificultate. Uitați-vă la banii publici care sunt cheltuiți. Enormi. Este efectiv, este aproape indecent ce se întâmplă acum. Și te uiți și la partidele, am condus și eu un partid important ca PSD-ul. Mă uitam acum din banii din subvenția publică, foarte generoasă. De ce a fost ideea aceasta? Inițial, pentru a face ca partidele să devină mai profesioniste, să investești în oameni, să participi la dezbateri internaționale, la ideologie, la, știu și eu, tabere de vară pentru tineri. Ce face un partid normal? 90% din banii ăia sunt pentru propagandă și de multe ori pentru dezinformare. De aceea, întrebarea este corectă și vreau să facem și pe o vastă consultare publică acest lucru. Sunt alte lucruri care sunt nedemocratice. Petiția. De ce nu am voie să spuneam și la depunerea candidaturii mele, când am strâns 500.000 de semnături și mulțumesc tuturor voluntarilor care ne-au ajutat și celor care au semnat pentru noi. De ce am nevoie să duc un camion de hârtie pe care o aruncă după aia oriunde în altă parte, decât un stick cu aceste lucruri. Da. De ce la o petiție cetățenească
sau o inițiativă legislativă cetățenească are nevoie să semneze fizic oamenii și nu pot să facă online. Deci aceste întrebări pe care colegul nostru ni le pune sunt în atenția mea și am să vin cu o propunere de cod electoral, încercând să eliminăm cât mai mult barierele de intrare. Asta e o barieră de intrare. Absolut. Mai ales în contextul în care cei care fac asta deja și care au închis ușa după ei fac o treabă dezastruoasă de 35 de ani. Și atunci e cu atât mai normal e nevoie de primenire. să deschizi. E nevoie de primenire și aici e vorba de, până la urmă, e o chestiune legată de cine își face treaba cel mai bine. Și cei care sunt acum fac treaba prost. Meritocrație și până la urmă de profesionalism. Dacă mai avem un ultim mesaj, mai este unul? My name is Time Ayunghaus. I am director of the European Roma Institute for Arts and Culture. The institute is established in Berlin in 2017 by the Council of Europe, the Federal Foreign Office Germany, and the Alliance for ERIAC. How will the Romanian presidency contribute to stopping the blatant and outspoken racism against Roma in our public spheres, in the public sphere today? And how will Romania challenge anti-Gypsyism and hate speech against the Roma, using the Romanian presidency to stop hateful messages under the flag of free speech in the European Union? Mulțumesc. Văzând și accentul Timei, sunt și rom de etnie maghiară și ei sunt în o situație similară? Nu-i diferit? Da. Sunt multe situații de acest gen. Întrebarea este absolut valabilă și nu are de-a face doar cu Consiliul Europei, are de-a face și cu Uniunea Europeană și cu faptul că, cum să spun, pe zona de discurs antisemit există lege strictă în România, uneori se și aplică chiar cu efecte considerabile. Sigur. Cum am văzut recent. În zona asta este parcă mai multă, cum a spune, indulgență față de astfel de excese verbale. Și cred că trebuie să punem pe picior de egalitate tot ce înseamnă discurs care incită la violență interetnică și care reprezintă un asalt la normele democratice la care România a aderat. Consiliul Europei este foarte important în continuare. Din păcate și această organizație, pentru că Rusia joacă rolul acesta foarte, foarte foarte contraproductiv pentru dânsii și pentru noi. Am fost și eu la Consiliul Europei când eram ministru de externe și apreciez foarte mult documentele și recomandările pe care Consiliul Europei le are. Dar până la urmă, dincolo de Europa sau de Consiliul Europei sau de ce ne spune colega din Berlin, e o problemă legată de sănătatea democrației mele. De țara mea până la urmă. Și faptul că există legislație europeană, că există norme la care România trebuie să le respecte și să transferăm obligatoriu legislația internațională în dreptul intern românesc, asta a fost obligația noastră la aderarea la Consiliul Europei și la aderarea la UE, da? Mm-hmm. Asta nu ține loc. Norma de afară nu ține loc de norma asumată în interior. Ea mai degrabă contribuie și întărește și creează, dacă vreți, contextul. Dar eu cred că în România noi trebuie să fim primii și politicienii români trebuie să fie primii și eu voi fi primul dintre politicienii care vor conduce, sper eu, România, care să spunem lucrurile acestea sunt intolerabile într-o societate modernă și democratică. De aceea, o formă de autocontrol. Nu-ți bagă nimeni punul în gură, nimeni nu îți îngrădește dreptul la exprimare liberă, la free speech, cum se spune în America. Niciodată acest lucru. Dar cred că noi trebuie să începem să fim conștienți, mai ales în cadrul majorității, că a perpetua aceste stereotipuri, chiar și verbale. Și de multe ori spunem, aoleu, așa știm de generații. Așa se spune, așa e. Ok, trebuie să încercăm să educăm lumea să spunem, doamne, chestia asta chiar nu este ok. Dar asta nu e ok. Nu ne face cinste astăzi și dacă s-a întâmplat acum 100, 200, 300, 400 de ani, nu este niciun fel de justificare ca să o perpetuăm și astăzi. Și o spun asta legată de discuția despre etnia romă și despre ce avem de făcut. Este legată de tratamentul egal în fața legii.
o șansă corectă să izbândești în viață pentru copiii noștri, pentru mine este universală. În cazul populației Roma este mai dramatic decât pentru alții, deci avem nevoie de atenție și resurse suplimentare, pentru că acolo e cea mai gravă problemă. Dar pentru mine, un copil din Piatra Neamț sau un copil din Covasna sau un copil din diaspora românească cu cetățenie română sunt copiii acestei națiuni și statul român și președintele României trebuie să reprezinte pe toți și să fie un model și cineva care să conducă o conversație și soluții practice pentru aceste lucruri. Încă o dată o spun, nu mă gândeam eu să revin în politica românească când am scris cartea. Am scris-o ca un om care citește istorie și istorie națională și istorie universală. Un om care crede că România are șansa la un viitor mult mai bun. Și dacă nu investești în oamenii tăi, care e cel mai prețios lucru pe care îl are orice națiune, înseamnă că șansele ca România să devină ceea ce poate deveni sunt mai mici. Mă bucur că vedem lucruri interesante în București, în Cluj și în Timișoara, dar la țară și în mediile sărace și comunitățile de rom, lucrurile sunt în continuare extrem, extrem de dramatice. Și a întoarce privirea și a ne preface că nu există, nu este o soluție. Ne încurcă mai degrabă. degrabă. Ne încurcă. Și mai devreme sau mai târziu vom plăti prețul acestei neglijențe. Absolut. Vine socoteala. Vine socoteala. Inevitabil. Vă propun acum să trecem către subiectul numărul 4 și am pregătit pentru noastră inclusiv un mesaj în limba romanii, dar până atunci să digerăm un pic ceea ce înseamnă guvernare inclusivă. Și spunem asta pentru ca România să se dezvolte cu adevărat ca o democrație, guvernarea trebuie să reflecte diversitatea cetățenilor săi. Romii, cea mai vulnerabilă comunitate, au fost excluși de la o putere politică semnificativă, reprezentarea lor fiind adesea limitată la roluri simbolice, țiganul de serviciu, cum se spune în termeni populari. Această marginalizare politică este exploatată, inclusiv de extremiștii de dreapta, iar președintele trebuie să asigure că guvernarea este inclusivă și lipsită de manipulare, promovând unitatea națională bazată pe reprezentare diversă. Cum veți elimina manipularea politică? Cum veți asigura includerea semnificativă a comunităților vulnerabile în procesul decizional? Și cum veți promova unitatea națională prin reprezentare diversă? Bun, România este și Titu Maiorescu spunea și țara formelor fără fond. Și în cartea mea îl folosesc această constatare a unui înaintaș, pentru că de foarte multe ori în spatele acestor cuvinte, care sunt de obicei cuvinte europene, democratice, e formă fără fond în România. Deci vorbim mult despre aceste subiecte și când te uiți, nu e mai nimeni pe acolo. Și cred că primul lucru trebuie să înceapă prin exemplu personal. Deci în administrația prezidențială, dacă voi câștiga aceste alegeri și sper să o fac, am spus de la început că o să fie o administrație care să ilustreze și paritate de gen și aștept să văd, inclusiv lucrând pentru mine, consilier prezidențial, în poziții de decizie, emisar special ai președintelui se practică în toată lumea, în care pentru mine nu există vreo diferență între etnia cuiva, competență. Sunt competenți, bărbați, femei, sunt în echipa mea. A doua chestiune, cred că trebuie să ne uităm puțin mai atent și la instituțiile pe care le avem, pentru că și acolo este multă formă fără fond. Consiliul pentru combaterea discriminării. Nu-l cunosc în detaliu. Sau Avocatul Poporului. Cunosc un pic jurisprudența dânșilor. Avem de lucrat un pic la CES. Am propus Consiliul Economic și Social. I-am spus acum Consiliul Economic, Social și de Mediu. Dar cred că avem de lucrat mai sistematic în a vedea, așa cum am propus un observator social pentru a vedea dacă într-adevăr politicile publice, politici sociale, de incluziune a romilor, de incluziune a copiilor săraci, de incluziune a celor cu dizabilități. Da. Și aici e o societate care este extrem de indiferentă. Ăsta e cuvântul, e mai grav decât intoleranța. Indiferența de multe ori este mai dură. De aceea, pentru mine, cel mai bun lucru este să începem de acolo unde există. Sper ca și viitorul guvern, viitorul parlament, asta e o chestiune a partidelor, nu e o chestiune a președintelui, să înțeleagă că avea o reprezentare diversificată. Poate că este bine și electoral, în sensul că e un grup foarte mare de public și poate că ajută. Politica e făcută și pe voturi, hai să nu credem că lucrăm în abstract. Dar cred că, cel puțin de la președinte și de la președinție, veți vedea în acțiune acest tip
Vreau să văd în administrația prezidențială și basarabeni sau basarabence cu dublă cetățenie care să poată să lucreze pentru statul român, așa cum, de exemplu, Anca Dragu, unul din cei mai buni economiști acestei țări, este acum guvernatorul Băncii Naționale a Republicii Moldova, a fost ministru de finanțe la noi, președintele Senatului, o femeie admirabilă, apropo de faptul că n-am nici preferințe politice prea mari, adică dacă oamenii sunt buni, indiferent că sunt la PSD, la PNL sau de la USR. Deci cred că aici trebuie să începem să facem și după aceea încă o dată, toată discuția noastră se leagă de fapt, pentru că mulțumesc mult pentru această șansă de a fi cu voi. Pentru că și întrebările și comentariile noastre și răspunsurile pe care am încercat să le dau, ele arată de fapt nevoia de a te uita coerent la un set de politici care nu este doar educație separat sau sprijin pentru antreprenori sau să pui în vitrină, în sensul bun, la televizor și la reclamă niște oameni din Romă care au făcut lucruri excepționale în business, în munca lor socială. De aceea cred că, într-un fel, vorbind despre acest subiect, noi vorbim de fapt despre un subiect mai mare și mai grav al României, care este excluziune socială, lipsa ascensorului social, atât de mulți copii și bătrâni care sunt de fapt în afara circuitului civilizației moderne. De aceea mă bucur foarte, foarte mult că am avut șansa să stăm puțin de vorbă și încă o dată probabil este intervenția mea și podcastul care are probabil cel mai puțin de a face cu campania electorală, pentru că nu cred că de aici vom genera voturi în sensul electoral, dar mă bucur foarte mult pentru că și într-o campanie atât de învolburată și de intensă, avem totuși timp să discutăm despre lucruri mai profunde și lucruri care sunt importante pentru societatea românească. Și eu mă bucur foarte mult că avem discuția asta și că e cumva ca o pauză de la tot noi anul ăsta din noi așa o luăm ca pe o insulă de gândire în perspectivă un pic, pentru că cred că e nevoie foarte mult de astfel de gânditori în societatea românească. Am pregătit Văd aici ceva, un text în limba romanii. Un text în limba romanii, dacă vreți să încercați să adresați spectatorilor noștri care mulți dintre ei încă folosesc limba romanii și probabil că vor fi bucuroși să afle mesajul nostru. Să vă spun întâi cum sună textul în română, ca după aia să vedem și cum putem să facem cât mai bine. O Românie dezvoltată este una în care fiecare copil are o șansă la o educație bună. Este crezul meu profund. E că volunii România si coia ca fiesavo ceavo, si lesi șansa ca iec laci educația. Sper că am făcut-o relativ decent. Eu cred că s-a auzit bine. Eu am studii în limba română, așa că aș putea să zic că sunt în măsură să zic că s-a auzit bine și probabil că e foarte important ca oamenii să audă inclusiv în limba unchiului lor aceste lucruri, care sunt practic pentru un viitor al României apropiat. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și dumneavoastră celor de acasă, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la noi. Vă invit să vă uitați și la seriile viitoare de podcasturi unde vom avea noi candidați la postul de președinte al României. Până atunci, votați liber!